Vă salut pe toți cu har, binecuvântare și pace de la Tatăl nostru Ceresc și de la Domnul nostru Iisus Hristos. Mă bucur să fiu la dumneavoastră în Iași. Nu știam că e o săptămână mare pentru Iași, că poate veneam altă dată. Eu am venit pentru dumneavoastră, să știți, și pentru cuvântul Domnului. Mă bucur că am aici mulți prieteni, foști studenți, foști colegi de radio și de alte ocazii când am fost împreună. Așa că suntem o familie mare și oriunde ne ducem, găsim relații foarte strânse între noi. Lucru care mă bucură enorm de mult și îmi dă satisfacția că sunt cu adevărat în Biserica lui Dumnezeu. Aveți și dumneavoastră același simțământ? Amin. Pentru sabatul acesta m-am gândit să mă opresc la un subiect care este foarte cunoscut, foarte important și foarte frumos. Este ultima predică a Domnului nostru Iisus Hristos. Gândiți-vă că joi seara a servit Paștele și Sfânta Cină cu ucenicii. În noaptea aceea a fost vândut și apoi a început procesul, judecata, condamnarea, moartea și duminică învierea. Ultima dată când a mai fost în Ierusalim în mod normal în cadrul lucrării sale mesianice a fost ziua de marți. Și ziua de marți a ținut două predici memorabile. Predica intitulată Vaiuri pentru farisei și predica intitulată Predica de pe muntele Măslinilor. Aceasta a fost undeva spre seară. În fața dumneavoastră aveți muntele Măslinilor, văzut de pe platforma templului. Și când Domnul s-a retras cu ucenicii pe muntele Măslinilor în seara aceea, s-a oprit undeva pe acest munte, într-un loc, aveau Ierusalimul în față și a început această predică extraordinară. Este prezentată de toți cei trei evangeliști sinoptici, Matei, Marcu și Luca. Și este reluată tema aceasta de către Ioan într-o carte întreagă, Apocalipsa. Dezvoltă predica de pe muntele Măslinilor. Predica de pe muntele Măslinilor reprezintă un pod între profețiile apocaliptice ale Vechiului Testament, în principal Daniel, dar mai sunt și altele, și marea profeție apocaliptică al Noului Testament, Pavel și Ioan în Apocalipsă. Între Vechiul și Noul, Domnul Hristos este acest pod de legătură, preia tema din Vechiul, amintește pe Daniel, prezintă anumite teme din Vechiul Testament, le prelucrează și le dă interpretarea pentru timpul final, iar Ioan doar dezvoltă aceste teme în ultima sa carte. E fascinant să studiezi acest lucru, pentru că este un studiu de profunzime, care cuprinde istorie, cuprinde doctrină, cuprinde profeție, dar mai mult decât toate aceste lucruri, cuprinde o relație foarte strânsă între mine, ca un închinător, ca un adorator al Domnului Hristos și Iisus Hristos ca Mântuitorul meu. De aceea, subiectul pe care îl tratez astăzi și îl vom trata împreună, va avea în centru nu atât de mult evenimentele prezise și studiate, cât persoana lui Iisus Hristos. Pentru că acesta a fost centrul predicii. Domnul Hristos le-a spus ucenicilor că El pleacă și când te desparți de cineva, e dureros, mai ales de o persoană atât de importantă care a însemnat atât de mult pentru tine. E dureros. Și ca despărțirea să fie mai ușoară, Domnul Hristos le-a oferit două lucruri de bază. Primul lucru, eu mă întorc. Nu o să vă las orfan. Eu mă întorc la voi.
Și atunci vine a doua problemă, când te întorci. Și predicile cuprind evenimente care vin să precizeze cu foarte multă exactitate când anume se întoarce Domnul Hristos. Așa cum vă spuneam, este ultima predică și totdeauna ultimul cuvânt e foarte important. Domnul Hristos încheie lucrarea sa mesianică cu această predică escatologică, adică a finalului, cu prezentarea semnelor revenirii sale. Predica cuprinde, după unii, vreo 10 subiecte. Eu am ales mai puține, să nu îngreunăm prea mult. Subiectele ar fi cam acestea. Amăgirea și înșelarea, în special cu caracter religios, din partea profeților și a Hristoșilor falsi. Domnul Hristos, trăgând semnalul, fiți atenți sau băgați de seamă să nu vă înșele. Al doilea capitol sunt conflictele politice, războaie, vești de războaie, revoluții, care, spune Domnul Hristos, vor fi tot timpul și ele nu formează altceva decât un cadru al evenimentelor ce conduc spre final. Apoi vine natura, dezlănțuirea evenimentelor din natură, perturbatoare și distrugătoare. Tot un fenomen natural, dar de o altă ordine, sunt epidemiile și bolile. Acum suntem chiar în mijlocul unei asemenea situații, care aduc în omenire panică și care perturbă atât de mult viața noastră. Pe urmă, degradarea moralei lumii și amenințarea siguranței personale datorită acestor fenomene de imoralitate gravă. Și unul din evenimentele foarte puternic subliniate de Domnul Hristos, persecuția religioasă, care a existat până la începutul epocii moderne, apoi, într-o oarecare măsură, a dispărut această persecuție, dar Biblia ne spune, fiți atenți că ea va reapare. Ea va reapare și va fi o mare problemă pentru lume. Din toate acestea, pentru seara aceasta, primul subiect pe care îl vom studia va fi perturbarea ordinii din natură. Iată ce spunea Domnul Hristos. Vor fi semne în soare, în lună și în stele, și pe pământ necaz al națiunilor în nedumerire, auzind urletul mării și al valurilor, oamenii murind de frică în așteptarea celor care vin peste pământul locuit, pentru că puterile cerului vor fi clătinate. Dacă veți face un studiu al acestor profeții, în general noi citim pe Matei. Matei este ceva mai amplu și pe lângă tema, să spunem, teologică, ne prezintă și tema parabolelor, folosind 5 parabole care vin să întărească, să sublinieze anumite aspecte ale aspectului teologic. Marcu este foarte concis și ne formează materialul de bază, iar Luca are o viziune puțin aparte. El este omul care face cercetări și a făcut o teză de doctorat din Evanghelia sa și din toate documentele care le-a cules, vine cu câteva lucruri noi în prezentarea acesteia. El are ideea că apar în timpul sfârșitului arătări înfricoșătoare. Nimeni nu știe ce poate să fie, dar foarte mulți cred că ar putea să se refere la ceea ce noi numim farfurii zburătoare. Și astea au o anumită periodicitate, anumite perioade. Când cel rău vrea să scoată ceva mai nou la iveală, vine și cu acestea. Un element nou. El este cel care ne prezintă de asemenea groaza care va cuprinde pe oameni. Oamenii își vor da sufletul de groază. Luca e foarte, foarte profund și cunoaște foarte bine psihologia omului, motiv
pentru care el vine cu aceste elemente în plus. Vom continua această prezentare a ordinii evenimentelor din natură și am observat că Domnul Hristos enumără următoarele: cutremurele, urletul mării și a valurilor, adică uragane, taifunuri, depinde cum sunt numite în anumite zone ale lumii, incendii, secetă și foamete, arătările înspăimântătoare de care spuneam, semne mari în cer, și acesta este un lucru nou, care de acum încep să apară și oamenii creează niște fenomene fantastice ca să impresioneze lumea și care să imite revenirea Domnului Hristos. Probabil acestea vor fi semnele mari în cer și puterile cerului vor fi clătinate. Iarăși un punct foarte interesant, adică ordinea naturii este perturbată. Deci anotimpurile nu-și mai au vremea lor, timpul semănatului și al seceratului nu mai este păstrat, adică această normalitate a naturii nu mai există. Lucruri pe care deja le vedem. Avertizări față de pericolul care apare, de ce spun aceasta? Fiindcă eu am crescut într-o biserică alarmistă. Ori de câte ori apărea un eveniment mai interesant în natură sau în alte domenii și era o rubrică de ziar, sabatul următor îl cita și zicea: vedeți? Sfârșitul lumii. Și chiar am fost influențat de treaba aceasta. Și într-o primă parte, la începutul lucrării mele, când era ceva important, spuneam: gata, uite, dovadă, sfârșitul lumii. Până când am avut o discuție foarte profundă cu un profesor, cred că era de geografie, și m-a cam scuturat un pic și a spus: cum anume? Că, uite, sunt o mulțime de astfel de evenimente, tot timpul au apărut și mai apar. De nu știu câte ori ar fi trebuit să fie sfârșitul lumii. Am gândit foarte serios și mi-am dat seama că suntem într-un pericol de a fi alarmiști, de a folosi orice perturbare ca o dovadă a sfârșitului lumii. Domnul Hristos ne-a spus foarte clar: nu vă înspăimântați, pentru că aceste lucruri trebuie să aibă loc, dar ele nu sunt sfârșitul lumii. De aceea să ne păzim de o exagerare a lucrurilor, de un gest alarmist și care nu este corect și nu este biblic. Dar ce este important? Ce anume trebuie să subliniem când vedem aceste lucruri? Iată, un citat extraordinar, care mi se pare atât de important și care este așa o piatră grea în evenimentele finale. În furtuni grozave și uragane pustiitoare, inundații, cicloane, varuri uriașe și cutremure, în toate locurile și în mii de forme, Satana își exercită puterea sa. Aceste năpaste vor deveni din ce în ce mai frecvente și mai dezastroase. Rețineți acest citat. Chiar v-aș sfătui să vi-l scrie, să-l învățați pe de rost, pentru că ne vom lovi de el foarte des. Iată un raport al catastrofelor pe care l-am luat și eu din publicațiile care sunt. În 2010, cei care au făcut studiul, deci fiecare a interpretat, a notat ceea ce a crezut el că este foarte grav. Deci în 2010 au fost contabilizate 950 de catastrofe naturale, un număr mult mai mare decât media ultimilor 30 de ani, care era cu 615 catastrofe naturale pe an. Deci, 1,5 a crescut în 2010 față de perioada 1980-2010.
În 2020, foarte interesant că 13 octombrie este socotită ziua catastrofelor naturale și cu ocazia aceasta ziarul Adevărul a avut un articol foarte amplu și din acel articol vă prezint dumneavoastră aceste date. Deci în ultimele 2 decenii, deci 2000-2020, numărul dezastrelor provocate de fenomene meteorologice extreme aproape s-a dublat. A ajuns la 6681, în creștere față de 3655, câte au fost între 1980 și 2000. Aproape s-a dublat. Suntem în mod deliberat destructivi, spuneau oamenii. Aceasta este singura concluzie la care putem să ajungem. Și dacă adăugăm la acest raport ce spunea sora White cu 150 de ani în urmă, ce spunea ea? Că în timpul din urmă vor fi din ce în ce mai dese și mai mari în amplitudine. Iată, în ultimii 20 de ani s-au dublat și au fost și mai mari în amplitudine. Putem să învățăm ceva de aici? Da, putem. Creșterea numărului dezastrelor climatice, alături de pandemia de COVID-19, demonstrează că liderii politici și economici nu reușesc să oprească transformarea planetei într-un iad nelocuibil. Pentru omul secular, fără Dumnezeu și fără Biblie și fără speranță, asta e concluzia. Nu pot să oprească și ne ducem spre ce? Spre o nenorocire teribilă. Care sunt cauzele acestora? Este întrebarea care se ridică. Și acum depinde de oamenii cu care discutăm. Ecologiștii, cei care se ocupă cel mai mult de fenomenele din natură și care, marea lor parte, sunt oameni seculari, spun următoarele. Acțiunea iresponsabilă a omului, lăcomia după câștiguri mari în detrimentul naturii, încălzirea globală necugetată și nestopată, a dus la aceste cauze, la aceste dezastre și vom merge și mai departe dacă nu facem ceva. Fundamentaliștii, adică oamenii religioși. Și l-am citat pe un pastor sud-corean care a creat cea mai mare mega-biserică, biserica creată de el în 30 de ani, a ajuns la 750.000, aproape 800.000 de oameni. Se apropie de 1 milion. E formidabil. Acest pastor, Yonggi Cho, spune așa: mă tem că acest dezastru, și vorbea de un anume dezastru, este un avertisment din partea lui Dumnezeu cu privire la materialismul și ateismul poporului. Sper că această serie de evenimente îi va ajuta să-și îndrepte atenția spre Dumnezeu. Ce credeți? Se întâmplă sau nu se întâmplă asta? Își îndreaptă oamenii atenția spre Dumnezeu? Nu. 40% dintre americani cred că dezastrele naturale sunt un semn de la Dumnezeu, semne ale mâniei divine pentru păcate, precum imoralitatea sexuală, materialismul sau acte de nedreptate. Asta spun oamenii, seculari sau religioși. Ce spune Dumnezeu? În primul rând, Dumnezeu, prin cuvântul Său, prin Sfânta Scriptură, spune că sunt dezastre pe care Dumnezeu le aduce ca judecăți divine. Deci, și vreau să fiți foarte atenți. Deci nu toate dezastrele. Sunt unele dezastre pe care le aduce Dumnezeu. Și eu vă dau câteva exemple. Unul din aceste dezastre a fost potopul. Cine l-a adus? Dumnezeu. Al doilea dezastru, focul care a căzut peste Sodoma. Cine l-a adus? Dumnezeu. Seceta din timpul lui David și din timpul lui Ilie. Cine a adus-o?
Dumnezeu. Și un alt dezastru care va fi în viitor vor fi plăgile. Deci nu încă. Plăgile. Acestea sunt dezastre pe care le aduce Dumnezeu. De ce? O să vedem. În al doilea rând, comentariul spiritului profetic, care subliniază mai profund și merge mai în adâncime, spune că sunt foarte multe dezastre pe care le aduce Satana cu permisiunea lui Dumnezeu. Din acest motiv, de multe ori în Biblie, ele sunt puse că Dumnezeu le-a adus. Dar nu le-a adus Dumnezeu. Dumnezeu doar și-a retras mâna și a spus: n-ați vrut să mă ascultați pe mine, n-ați vrut să credeți în mine un timp îndelungat și v-ați dus departe, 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 acum vă las singuri. Și atunci Satana poate să aducă aceste dezastre. Unul din exemplele foarte clare este cazul lui Iov. Dar ascultați un citat foarte important din Tragedia veacurilor. Satana lucrează prin elementele naturii. El a studiat secretele laboratoarelor naturii și își folosește toată puterea pentru a controla aceste elemente atât cât îi îngăduie Dumnezeu. Satana are stăpânire peste toți aceia pe care Dumnezeu nu îi păzește în mod deosebit. El îi va favoriza și îi va face pe unii să prospere pentru a aduce la îndeplinire planurile lui și va aduce necazuri pentru alții, făcându-i pe oameni să creadă că Dumnezeu este acela care îi chinuiește. Chiar acum, El este la lucru, în accidente și calamități pe mare și pe uscat, în marile conflagrații, în furtuni grozave și uragane pustiitoare, inundații, cicloane, valuri uriașe și cutremure, în toate locurile și în mii de forme, Satana își exercită puterea. El distruge lanurile gata de recoltat, având ca urmare foametea și suferința. El face ca aerul să fie poluat de moarte, virus, și mii de oameni pierd din cauza stricăciunii lui. Aceste calamități vor deveni din ce în ce mai frecvente și mai dezastruoase. Iată a doua cauză a nenorocirilor. Ce urmărește Satana prin aceste dezastre naturale? Ce urmărește? Evident, el are un scop. Iată, în primul rând, în situații de dezastru, oamenii coboară la cel mai jos nivel de percepere, de dezumanizare. Omul se comportă groaznic, pentru că se vede în criză, se vede în pericol de a muri, de a nu avea mâncare, de a-i se distruge totul. Și atunci comportamentul este la cel mai de jos nivel, nu mai ține cont de nimic. Aruncă asupra lui Dumnezeu toate aceste nenorociri. Omul strigă: de ce, Dumnezeule, de ce? Satana se bucură, nu? El a provocat și Dumnezeu este acuzat. Oamenii își vor da sufletul de groază în așteptarea lucrurilor care au să vină și sunt dispuși să creadă și să facă orice, numai să scape de necaz. Și Satana creează o situație de panică, de haos, în care el poate să introducă ideile sale, adică o nouă formă de închinare la chipul fiarei, iar oamenii să fie dispuși să accepte semnul fiarei fără mare împotrivire. Doamne, dacă asta e soluția, să scăpăm, asta o facem. Asta e scopul lui. Ce a urmărit Dumnezeu prin plăgile și prin necazurile care au venit și avem un exemplu foarte clar. Deci, plăgile care vor veni au un mic model în plăgile Egiptului. Cum Dumnezeu i-a scos pe evrei din Egipt și a folosit plăgile ca mijloc de a forța pe egipteni să elibereze, tot la fel, la final de istorie, vor veni plăgile prin care Dumnezeu intervine pentru salvarea copiilor săi. Fiecare aspect al vieții în Egiptul antic era patronat de un zeu. Fiecare, absolut. Răsăritul de soare, sămânța, creșterea plantelor, animale care aduceau pe lume
puii lor, toate și aveau zeul lor. Faraon era întruchiparea lui Horus, deci faraon în viață era Horus și faraon mort era Osiris. Deci oricum era zeu și în viață și în mormânt. Faraon era zeul suprem care asigura ordinea normală. Deci, prin poziția lui de faraon zeu, el asigura răsăritul de soare, apusul de soare, toate evenimentele să decurgă normal. Plegile au afectat toate compartimentele vieții, pe zei și pe faraon. Aceștia au trebuit să recunoască, aici este degetul lui Dumnezeu. Deci ce au făcut plăgile? Au demonstrat superioritatea Dumnezeului evreilor și nimicnicia, inexistența zeilor Egiptului. Și a obligat pe egipteni să recunoască acest lucru și să îi lase pe evrei să plece. Ce urmărește Dumnezeu prin aceste nenorociri? În primul rând, ele reprezintă un fel de clopot. Clopotul din biserică, nu? Anunță că mâine e o zi de sărbătoare, anunță că a murit cineva în sat și îi cheamă pe oameni să vină la biserică. Deci, aceste evenimente din natură anunță sfârșitul. Iată primele semne sau acele clopote foarte clare. Deci înainte de a veni ziua aceea, va fi cu tremur de pământ, soarele se va întuneca și stele vor cădea din cer. Când aceste trei evenimente, cu tremurul, întunecarea soarelui, deci nu eclipsă, întunecare de soare și căderea de stele au avut loc, între anii 1755 și 1833, oamenii parcă s-au trezit, așa cum te trezește clopotul când sună de dimineață. Mama mea era foarte atentă și știa foarte bine că ea venea de acolo, din biserica aceea, îmi spune, a murit cineva. Îi spun, cine a murit? Păi zice, a murit un bătrân. Alta zice, a murit un tânăr. Dar de unde știi? Păi după cum trage clopotul. Era un anumit fel, o anumită semnificație. Așa s-a întâmplat cu aceste evenimente din natură. Oamenii au spus, vai, ce se întâmplă? Și s-au dus la Biblie. Hai să vedem ce spune Biblia. Și cercetând Biblia, au descoperit predica Domnului Hristos și alte predici despre sfârșitul timpurilor. Și au început să le studieze cu atenție și în felul acesta s-a pregătit lumea pentru prima solie îngerească, pentru a doua solie îngerească, pentru ceasul judecății și pentru ultima mare mișcare religioasă, mișcarea adventă. Clopotele cerului sunt aceste semne care ne trezesc și vor arăta minuni în ceruri și pe pământ, sânge, foc, stâlp de fum, soarele se va schimba în întuneric și luna în sânge, înainte de a veni ziua Domnului, cea mare și înfricoșată. Notați, acest lucru spunea Ioel undeva prin anul 835-840 înainte de Hristos. Apoi, Ioan în Apocalips, la aproape 1000 de ani diferență, spunea, când a deschis mielul pe cetea a șasea, s-a făcut un cutremur mare, soarele s-a făcut negru ca un sac de păr, luna s-a făcut toată ca sângele și stelele au căzut din cer. Vedeți, aceasta e frumusețea Bibliei. Un profet enunță un semn, celălalt profet îl preia și spune, acum, fie că acest lucru se împlinește, fie că suntem în preajma acestui eveniment. Și cele două profeții, prima și a doua, creează doi piloni puternici pe care noi putem să dădim apoi o teologie și o credință de nezdruncinat. Căderea de stele din 13 noiembrie 1833 a fost observată în America de Nord și se estimează că 2 milioane de stele, meteoriți, bineînțeles, au căzut într-o perioadă, în timp de o oră,
Deci 2 milioane de meteoriți pe oră, timp de 5-6 ore în noaptea respectivă. Oamenii s-au gândit cu siguranță că este ziua judecății. Astfel că atunci când marele ceas profetic al lui Dumnezeu a bătut, semnele din ceruri au apărut. Deci, oamenii au fost treziți la realitate, a demonstrat că evoluționismul și încrederea în om nu are nicio valoare, nu pot face nimic, nici nu le pot explica, nici nu le pot opri, nici nu pot să anuleze ceva din efectul lor. Lucrarea de trezire spirituală a avut loc, pentru că a fost un stimul puternic pentru mișcarea milerită. Ioel a prezentat lucrarea Duhului Sfânt în ploaia timpurie, profeția lui a fost reluată și de Petru și a prezentat-o chiar în ziua Cincizecimii, iar Ioan o reia a doua oară și o prezintă înaintea ploii târzii. Deci, ce înseamnă acest sunet de clopot? Însemnează pregătirea, în primul rând, a copiilor lui Dumnezeu pentru marele eveniment care însemnează revărsarea Duhului Sfânt, nelimitat, fie pentru începutul lucrării, fie pentru finalul lucrării. Care sunt pericolele care apar în astfel de situații? Secularii merg pe latura zis științifică și ei vor să explice totul, că a fost așa, că a fost așa, dar nu pot să explice totul, că la un moment dat lucrurile acestea depășesc cadrul natural al evenimentelor. Și când nu mai pot să explice nimic, ceea ce este foarte ciudat, acești oameni seculari vor cădea într-un misticism mai negru decât e normal. Și acolo se va ajunge în curând. Acolo se va ajunge în curând. Fundamentaliștii, care și ei trebuie să dea o explicație acestor fenomene, vor fi cuprinși de aspectul harismatic. Duhul Sfânt a coborât peste noi, avem viziunea, avem explicația. Și în această euforie a harismelor vor încerca să rezolve marile evenimente din natură, marile catastrofe din natură, prin minuni spiritiste. Vor folosi ocazia pentru ca să se producă ecumenismul. Trebuie să ne unim, fraților, trebuie să fim toți una, pentru că uite ce se întâmplă. Trebuie să răspundem uniform, trebuie să ne rugăm cu toți. Deci gândurile sunt frumoase, dar finalitatea nu este frumoasă. Și lucrurile acestea conduc spre realizarea unui ecumenism. Ei vor merge pe argumentele preoților lui Baal, în ultima instanță. Dumnezeu este supărat pentru că este pângărită ziua lui de odihnă, duminica. Și vom cere statului să se dea legi pentru respectarea duminicii ca ordinea din natură să revină la normal. Aceasta e o problemă. Și ea deja se aude. Sunt voci care spun așa ceva, dar încă nu s-a ajuns la punctul maxim, dar se va ajunge curând. Este un moment al puterilor satanice de a interveni, făcând minuni până acolo încât să coboare foc din cer. Ultimele zile vor fi dominate de puteri supranaturale. Fie puterea Duhului Sfânt, care își va exercita forța ei extraordinară, fie puterea demonică, care își va exercita și ei forța lor. Așa că, e un moment foarte important, dumneavoastră și cu mine trebuie să vă gândiți pentru care din aceste două grupări vă pregătiți, care putere va fi cea care să vă cuprindă, să vă dea explicația, să acceptați viziunea ei și să mergeți pe drumul ei. Care este avertizarea Domnului? Îmi place acest citat din Ieremia și el a trăit un final de epocă, distrugerea Ierusalimului, a lui Iuda, ducerea în robia babiloneană, și el spunea următoarele: dacă ai fugi cu cei care merg pe jos și ei te-au obosit, atunci cum te vei lua la întrecere cu caii?
Și dacă într-o țară a păcii nu te crezi în siguranță, ce vei face când se va umfla Iordanul? Dacă acum tremuri, dacă acum ți-e frică, dacă acum nu știi unde să te duci și nu știi ce să crezi, încă nu ți-ai format o bază, o viziune clară, o poziție hotărâtă, acum, când doar sunt niște lucruri mărunte, ce vei face mâine? Când va trebui să te ții după un cal în alergare sau să stai pe malul unui Iordan înfuriat. Foarte, foarte profundă întrebarea pusă de Ieremia. De aceea, frații mei, gândiți-vă serios, fixați-vă bine convingerea și să aveți o poziție hotărâtă, clară în momentele acestea. Predica sau evenimentele acestea catastrofice care vin, pentru omul credinței, sunt o căutare după sprijinul autentic. Eu am trăit cu tremurul din 77. Am trăit inundațiile din 70 și din 75, care au fost catastrofale. Și am auzit, am ascultat o mulțime de alte nenorociri care se abat în lume. Dar, până când nu treci tu printr-una din aceste situații, nu-ți dai seama prea bine. În 77, cutremurul a avut loc vineri seara. Luni dimineața m-am dus la inspectorul de culte, cum era pe vremuri, și când am intrat la el, era un domn în vârstă, un neamț, un om foarte puternic așa în societatea de atunci și foarte deschis. Când m-a văzut, îmi spune: băi, cum ai trăit cu tremurul? Eu am crezut că e sfârșitul lumii. Și am văzut pe fața lui că încă mai trăia spaima aceea, frica aceea teribilă. Am zâmbit așa puțin și spun: domnul inspector, sfârșitul lumii nu vine cu un cutremur. El este doar așa, un clopot, bang, bang, te cheamă. Sfârșitul lumii vine cu evenimente mult mai catastrofice și mult mai mari. Și pentru că știm acest lucru, ce-i de făcut? Am auzit experiența unui frate mai mare de-al meu, nu de corp, un conducător în biserica noastră. Era un bărbat extraordinar, ne vizita des țara și într-o seară, când a observat că toți eram obosiți, ne spune o poveste a lui. Ce în școală unde mergeam eu, mă cam băteam cu copiii. Și toți colegii s-au unit și au spus: noi nimic, las că vii tu mâine la școală, da? Te punem noi la punct, te aranjăm noi. A doua zi trebuia să plec la școală și eu nu-mi luam ghiozdanul să mă duc. Și mă întreabă mama: băi, nu te duci la școală? Nu prea mă simt bine. Dar fratele meu mai mare se uită: băi, ce-i cu tine? Nu ești bolnav. Du-te la școală. Nu mă duc astăzi. Păi de ce nu te duci? Mi-au promis copiii o bătaie strașnică. Da? De asta nu te duci. Bine, hai că vin eu cu tine. Nu știu câți ani mai mare, și au plecat amândoi și acum mergea foarte bucuros, foarte vesel. Trebuia să treacă o punte de pe un mal a râului pe celălalt către școală și la capul punții a văzut vreo 5-6 colegi care îl așteptau. În curtea școlii nu prea te poți bate, te bați așa, cam pe lângă. Și când se apropie de capul punții cu fratele lui, îi vede pe toți că o ia la fugă. Și el mergea foarte victorios pe punte. De ce? Era cu fratele mai mare. Vedeți dumneavoastră, Domnul Hristos nu ne-a prezentat aceste evenimente, aceste catastrofe, ca să ne sperie, ca să ne îngrozească, ci ne-a prezentat aceste evenimente ca să spună: uite, tu vei putea trece prin ele dacă te pregătești.
Așa cum pe timp de iarnă spune, schimbă-ți cauciucurile, dacă urci la munte, mai ia și lanțuri, dacă mai mergi pe undeva, mai pregătește-te și cu alte unelte, și atunci totul e în regulă. Tot la fel, când evenimentele acestea încep să se înmulțească, când gravitatea lor crește, să știi că te apropii de timpul final. Dar dacă tu vei fi cu Iisus, nu e nicio problemă. Iisus, fratele nostru mai mare, Pavel spunea, și să fiu găsit în El. Dacă sunt în Iisus Hristos, nu mi-e frică nici de cutremur, nu mi-e frică nici de uragan, sunt în Iisus. Și să-L cunosc pe El și puterea învierii Lui. Fantastic! Nici chiar moartea nu te mai sperie. Și să-L apuc, să-L prind de mână, întrucât și eu am fost prins de mână, apucat de Iisus. Ce frumos, ce minunat ne oferă Iisus acest lucru. În 77 am trăit cu tremurul în stația de autobuz, veneam de la o biserică, stăteam de vorbă cu prezbitorul, așteptam autobuzul, acolo am trăit cu tremur. Când am ajuns în oraș, prima dată m-am dus pe la biserica noastră să văd ce se întâmplă. Toată lumea era pe stradă, nimeni nu vrea să mai intre în casă. Poliția striga, intrați în casă, nu-i niciun pericol. Nu îi credea nimeni. Și când am ajuns la biserica noastră, era lumină și cânta corul. Oamenii se zice, băi, ăștia sunt nebuni, cum pot să cânte acum în pericol? Oamenii cântau. De ce cântau? Pentru că aveau un frate mai mare, pe care l-au prins de mână și care le-a dat încredere și speranță și liniște. Frații mei, Domnul Hristos ne-a prezentat aceste evenimente ca formând atmosfera, cadrul din timpul sfârșitului. Din ce în ce mai multe și mai ample ca gravitate. Domnul Hristos ne l-a descris ca să nu ne speriem și ca să ne apropiem de El, să-L prindem de mână. Văd copilași și mă bucur de ei. Când totul e frumos, ei se duc cât mai departe. Dar ia să se apropie un câine. Ce face acest copilaș care aleargă peste tot? Mai aleargă? Da, aleargă, dar știți unde aleargă? La mama. Când vede un pericol, unde se duce? Lângă mama și lângă tata. De ce? Acolo e siguranță. Când vedeți aceste lucruri care se întâmplă, soluția unică este să alergăm la Iisus. Vă invit în această seară să meditați și mai mult la relația dumneavoastră cu Iisus. Care a fost ultima dumneavoastră experiență cu Iisus? Care a fost ultima dumneavoastră ocazie când ați simțit că Iisus v-a prins de mână și v-a ridicat? Care a fost ultima dată când ați auzit vocea Lui în suflet? Fiul meu, nu te teme, ai încredere, eu voi fi cu tine. Vă invit să trăiți o experiență vie, permanentă și personală cu Iisus. Îndreptați-vă spre casă cu încredere, cu un cântec pe buze și cu rugăciunea în suflet, Doamne, vreau să mă însoțești pe drumul vieții mele. Și orice s-ar întâmpla, orice nenorocire va veni peste lumea aceasta, vreau să fiu în palmele tale, pentru că acolo sunt în siguranță. Dumnezeu să vă binecuvinteze cu astfel de credință și cu astfel de relație cu Iisus pentru lumea turbulentă, dată peste cap, al zilelor sfârșitului. Amin.